Medicina estetică, eu aș zice că este o soră a chirurgiei estetice. Eu sunt de formație chirurg estetician și atunci le fac pe amândouă. Partea de medicină estetică este partea mai puțin invazivă sau non-invazivă, cum spun unii, prin care facem manopere mai mici, cu răsunet mai mic asupra corpului uman, ca și agresivitate mă refer, pentru a obține în unele cazuri un proces de rejuvenare, în alte cazuri doar o îmbunătățire a aspectului fizic al persoanelor respective. În primul rând, dacă ne referim la aspectul facial, chiar dacă o persoană este tânără, datorită activității care o are în ziua de astăzi, se muncește foarte mult în general, putem avea un aspect obosit, un aspect trist. Cu toate că asta nu reflectă starea sufletească a persoanei respective. Și atunci noi, prin mici manopere, putem face să dispară, să spunem așa, această stare de oboseală, de tristețe. Deci ridurile care se fac sprâncenoase de încruntare. Foarte multă lume stă la calculator și reacția multora este să încrunte, să fie încruntați non-stop, se formează niște riduri. Noi să nu zicem că le ștergem, dar le îmbunătățim foarte mult aspectul. De asemenea, colțurile gurii lăsate, iar putem să-i ajutăm să nu dăm acea expresie de tristețe care, repet, de cele mai multe ori pacienții când vin la mine îmi zic: domnul doctor, lumea îmi spune că sunt tot timpul supărat, încruntat, trist. Eu nu sunt așa. Și atunci ne putem ajuta treaba asta. Acidul hialuronic este un filler, adică este o substanță care umple. Acum depinde ce dorim să obținem, putem obține volume mai mari, putem umple riduri foarte fine, cum sunt cele de exemplu de la laba găștii, sau putem doar îmbunătăți calitatea tegumentară, pentru că în primul rând acidul hialuronic e o substanță hidrofilă și atrage apa. Și atunci, indiferent în care din cazurile îl folosim, cum am spus mai înainte, avem nevoie și de cooperarea pacientului, de a consuma multe lichide, pentru că atunci rezultatele sunt mai stabile în timp și cu efecte mai bune. Cu acid hialuronic se pot obține niște rezultate fantastic de frumoase, dar să rămânem în niște limite naturale. Toxina botulinică, spre deosebire de acidul hialuronic care umple niște spații și lumea face foarte des confuzia între toxină botulinică și acidul hialuronic, toxina botulinică ne blochează contracția unor fascicule musculare. În zonele de care vorbim faciale, pielea este foarte aderentă la mușchi, contracție fasciculară înseamnă o scurtare a mușchiului și atunci ne închipuim că dacă mușchiul se scurtează, deasupra se formează un rid. Injectând pe anumite fascicule, nu pe un mușchi întreg, ne reușim să relaxăm, să nu zicem neapărat blocat, că blocat înseamnă, lumea se sperie de cuvântul ăsta, să relaxăm niște fascicule musculare și atunci ridurile de deasupra nu se mai formează și astfel ne referim la zona intersprâncenoasă, ne referim la zona frontală și la partea externă a ochilor, deci așa numită laba găștii. Asta este 90% din locul în care folosim toxina botulinică. Din păcate, mai există anumite afecțiuni, cum ar fi blefarospasmul, de exemplu, o afecțiune neurologică și atunci putem folosi blefarospasmul înseamnă că ochiul se contractă foarte mult, pleoapele se contractă foarte mult și ochiul rămâne de multe ori închis. Noi, relaxând mușchii orbiculari, ajutăm pacientul pentru câteva luni de zile să vadă efectiv, că altfel ar sta cu ochii închiși. Mai putem folosi toxina botulinică pentru hipersudorație, fie că vorbim de regiunea axilară, adică sub braț, fie că vorbim de palme sau de tălpile picioarelor. În cazurile astea rezultatul este pe termen un pic mai scurt, dar ajută foarte mult, mai ales zona axilară, când nu vrem să arătăm cu cămașa transpirată sau bluză transpirată. În mod teoretic, rezultatul după o injectare de toxină botulinică apare la 3-4 zile, este maxim undeva între 10 și 14 zile. Rămâne la nivel maxim între 3 și 4 luni, după care începe să dispară ușor și între 5 și 6 luni dispare de tot. Deci asta e teorie. Acum sunt variații, bineînțeles, ca la orice medicină, de la pacient la pacient. Și atunci sunt pacienți care doresc ca tot timpul să aibă fața perfect întinsă, să se vadă niciun rid și pot să o facă de 3 ori pe an, deci o dată la 4 luni. Sau sunt pacienți care doresc un aspect un pic mai natural, să zicem, și atunci de 2 ori pe an este suficient.
Iar ca întindere în timp poți să faci 10 ani, 20 de ani, nu e nicio problemă. Nu există, aici e un mit care trebuie să îl anulăm, nu există acel risc că scade fața dacă te întrerupi după câțiva ani de zile. Prin injectare cu toxină botulinică. Se pune o cremă anesteziantă înainte, poate că un pic pișcă, dar nu e o nebunie, și astfel într-o săptămână blocăm glandele sudoripare și timp de 3-4 luni de zile nu mai avem probleme cu sudorația. La fel se poate folosi pentru transpirația palmară. Sunt foarte mulți pacienți care sunt emotivi și au o hipersudorație palmară. Am avut chiar un sportiv care din cauza hipersudorației excesive nu putea să țină mingea de handbal ca lumea în mână și acesta a fost soluția. Tratamentul cu toxină botulinică, da. Dacă ne referim la metode neinvazive sau puțin invazive, nu avem foarte multe la dispoziție. Adică există substanțe care injectate produc adipoliză. Adipoliză înseamnă, să zicem mai în înțelesul tuturor, topirea grăsimii. Și după ce se produce această adipoliză, depinde de capacitatea organismului de a resorbi. Deci, spre deosebire de lipoaspirație, când eu efectiv aspir grăsimea care o lizez, în acest caz trebuie să avem o reacție a corpului. Deci corpul să absoarbă grăsimea care s-a lizat în urma injectării. În funcție de mărimea gușei, putem avea rezultate după o ședință la chestii foarte subțiri sau în caz de gușă mai mare ne trebuie 2-3 ședințe care se spațiază în general la o lună. Când nici cu asta nu putem, trebuie să apelăm la chirurgie. În ultimul timp, totuși parcă revenim la natural. A fost o perioadă în care se doreau foarte multe exagerări. Buze foarte mari, pomenți foarte mari. Acum lumea parcă începe să priceapă și să revenim la ceva natural. Deci vine multă lume și îmi zice vreau ceva natural. Cea mai important este o consultație. Prima consultație este foarte importantă pentru că atunci noi ca și medici trebuie să explicăm foarte clar. Trebuie să explicăm real ceea ce putem face, ceea ce putem îmbunătăți, prin ce metode. Fie că sunt doar medicale, fie că sunt chirurgicale, fie că poate le combinăm. Și trebuie cumva să înțelegem pacientul ca el să aibă expectanțe realistice. Adică nu suntem zei, nu putem face tot ce își închipuie un pacient că și-ar dori să se transforme. Din rătușca cea urâtă neapărat să se transforme în lebădă. Noi putem îmbunătăți foarte mult situația, putem să-i ajutăm foarte mult, dar și expectanțele pacientului trebuie să fie reale. De asemenea, când vorbim de tratamente, cum am zis mai înainte, toxină botulinică, acid hialuronic, rejuvenare cu laser CO2, adică sunt multe chestii care le putem face și fără chirurgie, eu prefer cumva să le fac în pași, pentru că pacientul trebuie să înțeleagă fiecare ce înseamnă. Adică e foarte ușor să-l iau în cabinet, să-i fac și botox, să-i fac și acid hialuronic, să-i fac de toate. Poate la sfârșit îi place, poate nu îi place, dacă nu îi place nu știe exact care din toate aceste metode n-a fost adecvată pentru el și atunci e cumva în ceață. De aceea totdeauna eu așa le zic între ghilimele la pacienți, haideți să găsim rețeta potrivită pentru dumneavoastră. Haideți, vă deranjează ridurile cu tare și cu tare. Le putem, ca să obținem un rezultat bun, putem combina acidul hialuronic cu botox. Dar prima dată când facem o ședință de acid hialuronic sau de obicei începem cu botoxul, facem ședința de botox, facem ședința de acid hialuronic și vedeți fiecare ce înseamnă. După aceea am ajuns la o rețetă și știm exact ce se potrivește pe fața dumneavoastră și asta vom face data viitoare, chiar dacă le facem într-o singură ședință.